Mulțumim frumos, Elia. Angajații de peste 50 de ani din România sunt protejați de lege. Care sunt avantajele pentru angajatorii care oferă locuri de muncă categoriilor vulnerabile? Aflăm după publicitate. Rămâneți cu noi. Dacă nu știați, în România există o lege care protejează angajații de peste 50 de ani. Există și avantaje financiare pentru angajatorii care oferă locuri de muncă categoriilor vulnerabile. Teoretic, lucrurile sună bine. Practic însă, deși este bine pregătit, are experiență și dorință de muncă, românul de vârstă mijlocie riscă să nu se mai regăsească în peisajul autohton al pieței muncii. Există o serie de prejudecăți care afectează categoria angajaților 40+. Prejudecăți nu doar din partea angajatorilor, dar și din partea firmelor de resurse umane. Și asta înseamnă că apar mai multe întrebări. Care sunt cele mai întâlnite motive de refuz? Ce ar trebui să facă un șomer de peste 40 de ani? Care ar trebui să fie strategia reală pentru găsirea unui loc de muncă? Și de ce nu, care sunt oportunitățile pe care le oferă statul? Sunt ele aplicate? Și cum poate un șomer să folosească instrumentele oferite de stat? Ne spune chiar acum Raluca Pârvu, manager unei companii de consultanță. Bună dimineața, Raluca! Bună dimineața, Raluca! Bună dimineața vouă! Ați văzut ce foarte multe întrebări, Raluca, avem. Le luăm de la început? De unde vrei tu. Păi hai să luăm de la început. Care sunt cele mai întâlnite motive de refuz? Eu am 42 de ani, mai am un pic până la 50. Mult a fost, puțin a rămas, exact. Să știi că undeva piața muncii s-a stabilizat în jurul vârstei de 45 de ani. Din experiența noastră, noi toți, și tu și eu, că sunt în aceeași categorie de vârstă, începem să avem dificultăți la angajare sau să le percepem ca atare în cadrul discuțiilor de interviu pe care le avem. Nu suntem neapărat șomeri, suntem angajați, dar putem fi la un moment dat nevoiți sau să vrem să ne schimbăm un loc de muncă. De ce s-a așezat piața așa și undeva la 45 de ani considerăm că oamenii sunt în vârstă, deși ei mai au 20 de ani de muncă înainte de pensie, ceea ce e aberant în sine, dar așa este situația. Cred că are legătură și cu modul în care s-au construit companiile în ultimii 30 de ani. Poate vă mai aduceți aminte, cei care sunteți de vârsta mea, că în anii 90 foarte multe persoane senioare, peste 50 de ani, au fost cumva eliminate din companii. Se considera că sunt prăfuiți, că sunt de modă veche, că vin din vechea guvernare, da, da, din perioada Ceaușistă și așa mai departe. Și s-a e diferită situația în prezent? S-a pus foarte mult accent pe tineri. Tinerii aceștia au crescut și au dezvoltat companiile noastre. Și în prezent avem acest subiect, numai că, sigur, nu mai trecem prin epurările acelea. Există în continuare oameni în companii care au vârste de seniorat, dar la angajare e dificil. Ce li se reproșează oamenilor ca noi, sau în orice caz nici măcar nu ajung la interviu să li se reproșeze, asta e subiectul de fapt, că ei sunt filtrați pe bază de CV în primă fază. Dacă ajung la interviu, deja este un punct favorabil pentru ei și au șansa măcar să demonstreze că a prioriurile, clișeele cu care se confruntă recrutorul și care trăiește în capul lui nu sunt adevărate. Dar în faza de CV, de trimiterea CV-ului, se filtrează foarte mult pe vârstă, din păcate. O fac clienții noștri în recrutare, o fac firmele în general și noi, lucrând într-o companie de consultanță, vedem ce criterii ni se stabilesc pentru o angajare. Se consideră că o persoană, ca să fie dinamică și adaptabilă, trebuie să fie cumva în intervalul de vârstă, nu știu, 30-35 de ani. Ăla e un candidat ideal, între ghilimele. Raluca, o clipă, te întrerupem cu o informație de ultimă oră. Domnilor și domnilor, avem știri nu tocmai bune. Încă un pacient de la Matei Balș a murit. Mai multe amănunte vă vom aduce pe parcursul acestei dimineți. Așadar, rămâneți alături de noi. Și revenim și la Raluca. Da. Raluca, a trebuit să facem acest anunț nu tocmai fericit și cumva va trebui să-ți reiei un pic ideea pe care o aveai. Da, deci spuneam cumva că la interviu ajung foarte puțin din aceste persoane. Deja ei sunt foarte tare filtrați la momentul trimiterii CV-ului. Ce fac ca și tactici ca să treacă peste aceste bariere oamenii și ce ar putea să facă este deja efectiv să nu-și marcheze vârsta în CV, dar e o stratagemă, pentru că orice recrutor calculează, știe să calculeze datele de când a absolvit și așa mai departe. Nu e foarte complicat să calculezi vârsta unui om pe un CV.
Eventual, dacă își include o fotografie, să fie o fotografie în avantajul lui, să-l arate dinamic, tânăr, nu știu, în formă. Pentru că exact asta este subiectul pe care l-au recrutorii în general. În CV să se arate, să se vadă că face eforturi să se țină la zi cu noutățile din domeniu. De exemplu, participă la un curs, este într-o formare continuă, își modernizează cunoștințele, nu știu, face un curs de digital, să zic marketing digital. Uite, mă pot raporta la o meserie din marketing. Avem candidat. Da. Haideți să discutăm un pic și despre oportunitățile pe care le oferă statul angajatorului. Ce detalii ne poți da despre asta? Păi există, de fapt, subvențiile sunt pentru angajator, nu pentru angajat. Deci voi ați spus la început ce poate face șomerul, el nu poate face mai nimic. Angajatorul e cel care primește aceste subvenții și ele au fost cumva nuanțate în perioada pandemiei, în sensul că s-a spus, ok, dacă jobul persoanei peste 45 de ani a fost afectat de pandemie, i s-a oprit contractul în perioada anului 2020, angajatorul primește o subvenție mai mare decât ce primea în anterior. Se primește 50% din salariul persoanei cu această categorie de vârstă, timp de 12 luni și un plafon care situează undeva remunerația în jurul salariului mediu din economia din România. Dacă să vă spun din practică, de fapt, această problemă de vârstă nu se raportează neapărat la persoanele de execuție, muncitori, să fie foarte simplu de exprimat. În acel domeniu, ținând cont de tensiunile din piața forței de muncă, angajatorii trec peste această barieră și din experiența noastră angajează oameni și în pragul pensionării, dacă au competențele necesare și se pot deplasa la muncă. Această barieră la angajare apare în cadrul personalului de birou. Raluca, da, existau într-o perioadă foarte multe oportunități de reconversie profesională. Pandemia probabil că a cam stopat acest trend. Cumva există și sunt foarte multe carențe în anumite zone când vine vorba de profesioniști, nu știu, meseriași. Ducem lipsă de meseriași. Cumva crezi că există această variantă, această posibilitate, această oportunitate și pentru cei care au sărit de 40 de ani? E o chestiune valabilă, viabilă? Unii dintre ei au fost într-adevăr puternic impactați, adică până la urmă, independent de vârstă, pandemia a adus o grămadă de oameni în plus în piața muncii disponibili sau cu mai mare precaritate își văd joburile amenințate și există o retrezire de conștiință pe subiectul reconversiei profesionale. Dar ce înseamnă asta? Adică eu dacă mâine vreau să mă transform, să zic, în om de televiziune, bineînțeles că nu voi putea să o fac peste noapte. Îmi trebuie poate un curs de formare profesională sau o pregătire specială. Îmi trebuie să accept că o iau de la zero pe scară ierarhică, pentru că dacă mâine sar într-un cu totul alt domeniu, niciun angajator nu se va baza pe bunele mele intenții și pe faptul că scrie, nu știu, mă prezint bine la interviu și scrie în CV-ul meu că am 15 ani de experiență profesională în alt domeniu. Deci eu trebuie să o demonstrez cumva de la zero și mai trebuie să fac ceva, trebuie să accept că și remunerația va fi, salariu, va fi în acord cu această experiență limitată pe care o am în meseria respectivă. Deci reconversia profesională revine cumva într-un trend. Acum, oamenii la noi în țară sunt de foarte multe ori lăsați în voia sorții, în sensul că dacă se descurcă să se reconvertească, bine. Altfel, foarte puțin sprijin primesc din partea autorității statului. Statul are cursuri de formare profesională, dar le limitează cumva ca impact, ca perioadă. Nu sunt disponibile tot timpul, sunt disponibile doar în niște condiții destul de restrictive și doar pentru șomerii care sunt înregistrați la ANOFM. Mulțumim frumos, Raluca, pentru toate informațiile și apreciem că te-ai trezit atât de dimineață alături de noi. Doamnelor și domnilor, tocmai ați ascultat-o pe Raluca Pârvu, manager a unei companii de consultanță și resurse umane. Acum este. Continuăm. Daniel, cum credeai că va fi astăzi traficul și circulația în București, având în vedere că a început școala? Având în vedere că vremea nu e tocmai frumoasă și vorba ta, începe școala, grădinița, creșa și așa mai departe, lucrurile nu puteau să fie foarte confortabile. Așa este. Andreea Neacșu este într-un loc extrem de aglomerat din capitală, spunem noi, nu? Și vine cu informații certe. Bună dimineața, Andreea!
Bună dimineața, Irina, bună dimineața, Daniel. Dacă nu în București, atunci unde? Într-adevăr, traficul este tare aglomerat la această oră. Mai aflu pe o stradă din sectorul 2 al capitalei. Vedeți, intersecția este suficient de aglomerată cât pentru o zi de început de an școlar, pentru că ne simțim cam prima zi de școală, vedem mijloacele de transport în comun pline, metroul, tramvaie, troleibuze. Părinții, cei mai mulți, cred că au ales totuși să-și ducă copiii cu mașina la școală în această dimineață, dată fiind și vremea care nu ne ajută deloc, pentru că, bineînțeles, traficul nu putea fi combinat decât cu această ploaie destul de rece în luna februarie, așadar, parcă ne întoarcem la școală, parcă suntem în luna septembrie. Dar în ciuda pandemiei și în ciuda acestei vremi urâte, iată că am văzut în această dimineață optimism în rândul elevilor. Am fost la o școală să vedem care este atmosfera, iar cei mici se bucurau să se reîntâlnească, chiar dacă este frig, chiar dacă este pandemie, chiar dacă au moști, poartă moști pe față, tot răul spre bine, așadar spuneau ei, spuneau și părinții. Noi rămânem aici și vă transmitem informații și în orele următoare. Daniel, Irina? Mulțumim. Mulțumim frumos. A opta tranșă de vaccin împotriva COVID-19 Pfizer-BioNTech ajunge astăzi în România. Peste 160.000 de doze vor sosi pe calea aerului pe aeroporturile din Otopeni, Cluj, Napoca și Timișoara. Transportul către centrele regionale va fi asigurat de firma producătoare în containere speciale cu gheață carbonică. Dozele vor fi distribuite în București, Brașov, Cluj, Constanța, Craiova, Iași și Timișoara. Cele mai multe doze ajung la București și Brașov. În celelalte centre regionale, tranșele sunt sensibil egale. Pe măsură ce campania de vaccinare înaintează, crește și numărul cazurilor de reacții adverse la vaccin. Medicii spun că totul ține de răspunsul imun, care crește imediat după administrarea celei de-a doua doze cu serul Pfizer. Între timp, românii se pregătesc de vaccinarea cu AstraZeneca. 81.000 de doze au plecat spre centrele din țară. Doar în ultima săptămână, două cadre medicale au manifestat puternice reacții adverse în urma rapelului, în vreme ce un al treilea medic a relatat că a fost în pragul unui șoc anafilactic ulterior vaccinării. Trebuie să înțelegem că, după prima administrare, vorbim de răspunsul imun și, în plan concret, vorbim de producerea de anticorpi care sunt protectori, chiar la un interval destul de scurt după prima administrare. Sigur că, în momentul în care facem și rapelul, sistemul imunitar ajunge să fie potențat și practic avem un răspuns imun care este net superior, este exact ceea ce ne interesează, motiv pentru care apar mai frecvent aceste reacții adverse. Aceste reacții adverse sunt extrem de rare raportat la totalul populației vaccinate, dau asigurări medicii. În tot acest timp, în România a ajuns și vaccinul AstraZeneca, iar azi a fost distribuit în centrele din țară. Față de Pfizer, acest ser are alte recomandări clinice. Va fi inoculat doar celor cu vârsta cuprinsă între 18 și 55 de ani, iar intervalul dintre cele două doze va fi de 8 săptămâni. În întreaga țară, în ultimele 24 de ore, au fost anunțate 1975 de cazuri de COVID-19. Și la terapie intensivă lucrurile au început să se așeze. 966 de pacienți sunt acum internați în secțiile de ATI, iar spitalele nu se mai confruntă cu afluxul de pacienți din lunile trecute. Accident cumplit în Argeș, un copil de 5 ani a murit după ce mama lui a intrat cu mașina pe contrasens în lama unui utilaj de dezăpezire. Femeia și fetița acesteia de 9 ani au supraviețuit și au fost transportate de urgență la spital. Starea lor este însă una critică, vă avertizăm că urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Accidentul a avut loc pe drumul național DN67B, cel care leagă Piteștiul de Drăgășani. Șoferul mașinii de dezăpezire spune că s-a trezit cu mașina venită de pe contrasens direct în lama utilajului. Omul a fost atât de șocat încât chiar și la 3 ore după accident cu greu și-a găsit cuvintele pentru a explica ceea ce s-a întâmplat. A tras pe treapta cât a putut, atât a putut, adică să vă trebuie. E intrat pe contrasens. E intrat pe contrasens, da. Femeia are 34 de ani, e din Pitești și mergea către casă. Alături de ea în mașină se aflau cei doi copii ai săi, un băiat de 5 ani și o fată de 9. Impactul a fost devastator. Bilețele le-am luat la bombă, două vi le aduc la bază, ca să nu se piardă. Copilul de 5 ani a murit pe loc, iar mama și fetița au fost transportate la spital în stare critică. Pe fundul pădurii pe contrasens, urmează ca în cauză să se stabilească modul de comitere și împrejurile în care s-a comis accidentul rutier în urma unei expertize tehnice auto care se va efectua în cauză. Polițiștii au întocmit un dosar penal pentru ucidere din culpă.
Deși este pandemie și în ciuda regulilor stricte, petrecerile ilegale s-au ținut lanț în weekendul acesta în capitală, iar polițiștii s-au întrecut în amenzi. Printre cei prinși în toiul distracției a fost și Bianca Drăgușanu. Vedeta participa la un botez unde atmosfera era întreținută de Adrian Minune. Cu manelele la maxim și fără mască, așa s-a distrat Bianca Drăgușanu alături de prieteni. Distanțarea socială a fost inexistentă. Nimeni nu a respectat măsurile de protecție, iar muzica a răsunat până la miezul nopții. Polițiștii au spart petrecerea după ce o persoană a sunat la 112 și s-a plâns de zgomot. În restaurantul care se află chiar în centrul capitalei au chefuit 30 de oameni. Toți au fost amendați, iar sancțiunile se ridică la peste 150.000 de lei. Nici organizatorul evenimentului nu a scăpat nepedepsit și a fost amendat cu 10.000 de lei. O altă descindere, aceleași probleme. Tot un apel la 112 în toiul nopții a adus polițiștii într-un club din capitală. Printre zecile de persoane care petreceau fără să țină cont de restricțiile instituite de autorități, oamenii legii au descoperit pe Alex Velea și soția sa Antonia, dar și pe rapperul Puia. Polițiștii ai secției 17, sprijiniți de polițiști de la secția 19, au depistat 32 de persoane în clubul respectiv, fiind sancționate contravențional cu amenzi în valoare de 14.500 de lei. Totodată, organizatorul a fost sancționat cu suma de 2.000 de lei. Numărul mare de petreceri organizate ilegal a atras și atenția premierului. Florin Câțu a declarat că autoritățile au în vedere instituirea unor pedepse mult mai drastice în astfel de cazuri. Este o propunere prin care, pentru elaborarea unui act normativ, prin care să fie instituită o măsură complementară a suspendării activității pe o perioadă determinată, pentru operatorii economici care nu respectă măsurile de prevenire și combatere a răspândirii COVID-19. În total, noaptea trecută, polițiștii din Ilfov și București au întrerupt 4 petreceri ai căror participanți nu respectau rigorile legii. Amenzile au fost usurătoare. O dietă bogată în zinc ne dă vitalitate și energie. Cum ne ajută acest mineral minune, ne spune Luciana Indre la Sănătate cu Stil. O dietă bogată în alimente care conțin zinc este cea mai bună metodă de a menține nivelul optim de energie și vitalitate. Zincul este un mineral care ajută la metabolizarea substanțelor nutritive, sprijină sistemul imunitar și are un rol activ în repararea țesuturilor. Pentru a-l asimila în mod natural, trebuie să consumăm cât mai multe legume, semințe, dar și anumite tipuri de carne. Menținerea sănătății organismului trebuie să fie în topul priorităților noastre, având în vedere situația dificilă la nivel global, iar alimentația joacă un rol important în creșterea rezistenței corpului. Un nivel optim de zinc prezintă numeroase beneficii pentru sănătate, printre care un sistem imunitar puternic, îmbunătățirea funcției tiroidiene, o coagulare mai eficientă a sângelui, dar și o vindecare mai rapidă a rănilor. Surse excelente de zinc sunt fructele de mare, care sunt recunoscute pentru numeroasele beneficii pe care le au asupra sănătății organismului. Este recomandat să le pregătiți la grătar și să le serviți alături de diferite salate. De asemenea, anumite tipuri de pește, precum somonul sau sardinele, furnizează și ele zinc organismului, însă într-o cantitate mai mică. Carnea de vită, de porc și pui conține proteine, dar și zinc. Pentru a beneficia de proprietățile nutritive, alegeți doar carnea slabă, fără grăsime. Totodată, un ou mare asigură aproximativ 5% din doza zilnică recomandată de zinc. Deși nu este o sursă bogată în acest mineral, oul este un aliment complet care ar trebui consumat cât mai des, deoarece conține și proteine, grăsimi sănătoase, vitamine din complexul B și seleniu. Leguminoasele precum năutul, lintea și fasolea conțin de asemenea zinc, dar prezintă și alte beneficii pentru sănătate. Pentru persoanele care preferă o dietă bogată în fibre fără carne, acestea sunt o alegere sănătoasă și inspirată. De exemplu, o singură porție de fasole consumată zilnic asigură aproximativ 26% din necesarul zilnic de zinc.
Legumele cu frunze verzi, precum spanacul, brocoli sau varza, conțin și ele un complex bogat de vitamine și minerale, printre care și zinc. De altfel, acestea trebuie introduse în alimentația zilnică, iar dacă pe o salată adăugați și câteva nuci și semințe, aveți o sursă suplimentară de zinc. Nu în ultimul rând, ciocolata neagră cu 70-85% cacao are un conținut crescut de zinc, în jur de 30% din doza zilnică recomandată. Țineți cont însă că are și multe calorii, deci trebuie consumată cu moderație. Aceasta a fost a doua oră de Focus la prima oră acestei săptămâni. Noi ne revedem în câteva minute la Nou Fix. Rămâneți cu noi! Am revenit și începem alături de dumneavoastră ultima oră a Focus la prima oră. Iată care sunt știrile orei 9. Școlile și grădinițele se redeschide astăzi, aproape 2 milioane și jumătate de elevi se întorc în clase. Declarația prin care părinții își dau acordul pentru testarea copiilor nu va fi obligatorie. Anunțul a fost făcut de ministrul educației. Mai multe școli din țară au găsit soluția pentru aerisirea sălilor de clasă, atât de necesară în această perioadă, și au achiziționat aparate de ventilație. Și peste 160.000 de doze de vaccin Pfizer-BioNTech sosesc astăzi. Este a 8-a tranșă primită de România. Și revenim acum la informația acestei dimineți. Vă spuneam ceva mai devreme că un alt pacient care fusese internat la Institutul Matei Balș a murit. Este vorba despre un bărbat de 89 de ani care a fost transferat după incendiu într-un alt pavilion al spitalului. Pacientul a fost diagnosticat cu o formă severă de SARS-CoV-2 și prezenta multiple afecțiuni. Până acum, 15 oameni au murit în urma incendiului de la Institutul Matei Balș. Doi copii de 7 și 13 ani au fost protagoniștii unor imagini extrem de dure. Imaginile, filmate într-un parc din Hunedoara, au surprins gesturile extrem de violente ale unui bărbat față de cei doi copii. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Micuțul de 7 ani era chiar fiul agresorului, iar cel de 13 ani era nepotul acestuia. Martorii spun că băiatul de 13 ani a leșinat din cauza durerilor. Acest lucru nu l-a oprit pe bărbat. Dimpotrivă, câteva momente mai târziu, agresorul a fost văzut cum se îndreaptă și spre celălalt copil. Suspectul a declarat că în momentul în care a auzit că fiul său s-a certat cu un alt copil, s-a dus la celălalt băiat și l-a trântit la pământ. O școală din județul Olt este una dintre puținele unități de învățământ din România care are un aparat de ventilație a aerului. Care sunt avantajele unui astfel de aparat? Aflăm în câteva momente la Focus la prima oră. Mergem acum la colega noastră Bianca Iordache, care se află lângă un liceu din București. Haideți să vedem cum se vor desfășura orele. Bună dimineața, Bianca! Bună dimineața! Așa cum vă spuneam și mai devreme, am revenit cu noi detalii despre situația actuală în școli. Lângă mine o am alături pe doamna director de la Liceul Teoretic Cea Rosetti, Georgeta Cicea. Bună dimineața! Bună dimineața! Cum arată prima zi de școală pentru elevi? Cum se arată? După cum observați, fiecare elev păstrează distanța minimă de un metru, se dezinfectează, s-au stabilit circuitele funcționale, știu foarte bine care este traseul până în spațiile școlare. În spațiile școlare s-a asigurat, conform Ordinului Comun al Ministerului Educației și al Sănătății, distanțarea de minimum un metru în spațiile de învățământ. De asemenea, am asigurat permanent toate măsurile necesare pentru a avea un stoc de măști de protecție atât pentru elevi cât și pentru personalul din școală. Noi deja ne aflăm acum la a doua oră de curs, este ora 9, copiii deja au avut parte de primele două ore pe anul acesta. Cum s-au desfășurat? S-au desfășurat foarte bine, sunt bucuroși că au reînceput cursurile, ținând cont că cei de clasa a 12 au și un examen de susținut, examenul de bacalaureat, și trebuie să ne pregătim intens astfel încât rezultatele să fie pe măsură.
Așa cum spuneam mai devreme, sălile de clasă trebuie aerisite la fiecare oră, nu? La fiecare oră. Ora este de 50 de minute, iar pauzele sunt de 10 minute. Pauzele sunt decalate astfel încât copiii să iasă pe rând în pauze, să nu se producă o ambuscadă, că nu este cazul, și se aerisesc la fiecare pauză sălile de clasă. În același timp vorbeam mai devreme de faptul că este alegerea fiecărei școli dacă păstrează sau nu despărțitoarele acelea din plexiglas. Școala dumneavoastră a ales să le păstreze tocmai pentru a oferi cât mai multă siguranță. Așa este. Momentan am păstrat acele separatoare de plexiglas pentru a-i proteja și mai bine împotriva îmbolnăvirilor cu virusul SARS-CoV-2 și sperăm din tot sufletul să reușim să depășim cu bine această pandemie și să fim sănătoși. Încă o întrebare, elevii vor sta câte doi în bancă sau? Nu, avem băncuțe individuale, fiecare elev stă în băncuța lui și spațiile de învățământ au fost foarte bine stabilite, astfel încât la parter sunt doar două clase de a 12-a, la etajul 1 două clase, iar la etajul al doilea trei clase. Deci în total avem 7 clase de a 12-a. Wow! După cum am văzut mai devreme, elevii sunt foarte bucuroși și am văzut foarte entuziasmați, s-au adunat în grup, parcă reaminteau, nu, din ce s-a întâmplat în perioada aceasta. Vă mulțumesc tare mult, doamna director. Și eu vă mulțumesc. Cam atât de aici, acum ne întoarcem la voi. Mulțumim, Bianca. Știi, în timp ce Bianca povestea tot felul de lucruri acolo cu doamna director, primesc pe WhatsApp deja meniu astăzi de la grădiniță, faptul că s-au întâmplat anumite lucruri. Da, am intrat în pâine. De altfel, pandemia a impus noi reguli sanitare în școli. Dar dacă vor putea fi respectate, vă spunem imediat. Acordul părinților pentru testarea copiilor la școală a fost modificat și trimis aseară în rețeaua școlară. Premierul Câțu a precizat că părinții nu vor fi nevoiți să prezinte astăzi acest document. Cineva s-a grăbit să pună acel document în spațiu public. Sunt persoane, copii care vor avea simptome și atunci va trebui să fie completat acel formular. Nu trebuie să vină lumea cu formularul completat la școală. Sunt trei scenarii după care vor fi redeschise școlile. În scenariul verde se află 2129 de localități, ceea ce înseamnă că toți elevii merg fizic la școală. Școlile din 903 localități, printre care și capitala, vor funcționa după scenariul galben. Aici doar copiii de grădiniță, elevii din clasele 1-4 și cei din clasele a 8-a și a 12-a vor putea merge fizic la ore. În scenariul roșu, doar copiii de grădiniță și elevii din clasele primare vor merge la cursuri. În această situație se află însă doar 149 de localități, cele mai multe din vestul țării. Fiecare unitate de învățământ în parte trebuie să asigure dezinfectarea și nebulizarea cu 24 de ore înainte de redeschiderea școlilor. De asemenea, trebuie asigurată și curățenia, dar și aerisirea sălilor de clasă. Fiecare școală va avea circuite pe unde elevii se vor deplasa, accesul se va face pe mai multe intrări, iar la baie obligatoriu va trebui să aibă dezinfectant și prosoape de hârtie. Uscătoarele de mâini sunt interzise. În bănci elevii vor sta câte doi, nu va mai exista plexiglas, iar distanța recomandată este de un metru. În cazul în care nu este posibil, atunci va trebui asigurată distanța maximă posibilă. Este esențial pentru ei și pentru familiile lor să poarte măștile, să aibă grijă la igiena mâinilor și să păstreze distanța. Elevii cu vulnerabilități care prezintă simptome asociate COVID-19 sau care au în familie persoane cu boli cronice vor face ore online. De asemenea, celor care prezintă simptome nu li se vor pune absențe. Și cadrele didactice vulnerabile vor preda exclusiv online. La apariția primului caz de infectare în rândul copiilor de grădiniță sau din clasele 1-4, activitatea la acea clasă va fi suspendată 14 zile. În învățământul gimnazial și liceal, lucrurile sunt puțin diferit. La apariția primului caz se va declanșa o anchetă epidemiologică, se recomandă, bineînțeles, și testarea și vor fi analizate măsurile. Fie se suspendă în urma concluziei DSP încă de la apariția primului caz, fie nu e necesară suspendarea, se iau alte măsuri și se continuă până la apariția celui de-al doilea caz. Cum am aflat deja, Timișul este singurul județ din România unde școlile se deschid în scenariul roșu. Pentru a evita creșterea numărului de infectări, unitățile de învățământ vor primi 40.000 de teste antigen rapide pentru elevii care prezintă simptome în timp ce se află la cursuri. Corespondentul nostru de la Timișoara, Ovidiu Vărădeanu, ne dă mai multe amănunte. Bună dimineața, Ovidiu!
Bună dimineața! Prima tranșă de teste antigen rapide pentru detectarea virusului SARS-CoV-2 a fost deja distribuită în școlile din Timișoara. Vorbim de 25.000 de teste care vor fi împărțite în școlile din oraș în următoarele 2-3 zile. Restul de 15.000 vor fi date până la finele săptămânii viitoare. Reprezentanții Direcției de Sănătate Publică au luat testele rapide de la unitățile sanitare din oraș, dar și de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență și le-au dat Inspectoratului Școlar Județean din Timiș. Acesta le va repartiza în funcție de numărul de elevi din fiecare școală. Primele unități cărora li s-au dat asemenea teste au fost cele care au cabinete medicale proprii. Din păcate însă singurele unități de învățământ care au medic școlar sunt cele din orașele Timișoara, Lugoj și Deta. În celelalte localități testele vor fi date primăriilor care vor trebui să stabilească cine poate să-i testeze pe elevi. Fie un medic de familie din localitate, fie un reprezentant al serviciului social al primăriei. Oricum, testarea se va face doar în cazul în care copilul are simptome sau dacă este contact direct al unui coleg infectat și numai după înștiințarea părinților elevilor, care trebuie să completeze un formular în acest sens. Asemenea, teste însă pot fi folosite și de cadrele didactice și pentru că vorbim de profesori în Timiș, din cei peste 9.000 de angajați ai unităților școlare, aproape 60% sunt înscriși deja în platforma de vaccinare. Însă numărul celor care au reușit deja să se vaccineze cu prima doză este destul de mic, sub 2.000 de angajați din sistemul de sănătate, din sistemul de învățământ Timișan. În ceea ce privește rapelul, primele cadre didactice vor fi imunizate de abia în această săptămână. Atât deocamdată de aici.